suntem la a treia ediție a Slana Fest Șamșud. După cum vedeți, multă lume, multă binevoință, slănină și mâncare și bunătăți gastronomici de la gastronomia locală. Este un eveniment unic și așa văd eu că au prins contur și au venit multă lume. Bineînțeles că și vremea ține cu noi și este un moment unic în istoria comunei noastre, când am reușit să atragem atâția persoane, atâția familii cu copii, cu toată lumea și care sunt iubitori de slănine, iubitori de mâncare și de gastronomie locală. Aici, într-o căsuță, sunt multe platouri frumos aranjate cu numere pe ele. Ce înseamnă alea? Da, în fiecare an, practic, Slana Fest este vorba despre concursul slăninelor și, practic, avem undeva la 40 de monstre de slănină, din care va fi juriat și va fi premiat cel mai bun slănină din acest an. Și asta se întâmplă în platourile respective. De exemplu, vizitatorii, am văzut că sunt mult mai mulți decât anul trecut. Ce pot găsi aici dacă vin? Produse locale, binevoință, muzică. Acum am pregătit și pentru copilași separat activități pentru ei. Inclusiv venim cu căluțe, cai și tot ce înseamnă multiculturalismul și cultură locală din Șamșud. Am văzut și tineri îmbrăcați în costume tradiționale de la Șamșud, nu? Da, avem ansamblul nostru folcloric care este alături de noi și fac câteva dansuri populare și cântă și unde oameni se opresc și dansează. Din câte am înțeles,
Șamșudul e renumit pentru viile de aici, din jurul, de lângă sat. Și am auzit că vinul e tare bun. Da, cine vine odată la Șamșud și gustă vinul de Șamșud și a doua oară vine și a doua oară cumpără vin. Așa că suntem renumiți după vin. Acum începem să fim renumiți de la Slanafest sau de la Slănină, așa că încercăm tot posibilul să facem și să atragem cât mai mulți turiști, producători și cât mai mulți oameni în comunitate. Am gustat și noi slănina și într-adevăr e excepțional. Așa slănină bună ca la Șamșud n-am mai mâncat. Mă bucur și asta înseamnă că și noi, localnicii de la noi, în fiecare an îmbunătățim și dacă vedem că ceva nu-i merge, nu-i bine, mai adăugăm ceva și încercăm să fie cea mai bună slănină din zonă. Mulțumesc! Mulțumim!